Bună, sunt Cristina de la Europia și în cele ce urmează vă voi vorbi despre importanța vaccinului antigripal pentru copiii de 2 și 3 ani. Gripa poate fi oribilă pentru copiii mici și o pot transmite cu ușurință celor din jurul lor, care ar putea fi persoane vulnerabile, chiar dacă acestea nu prezintă niciun simptom. Copiilor mici le place să se joace împreună, ceea ce este minunat, dar înseamnă de asemenea și că pot răspândi gripa mai ușor, mai ales pentru că o pot transmite fără a avea simptome. Spray-ul nazal de gripă gratuit este mai ușor de a-l da copiilor decât injecția. Este cel mai bun mod de a proteja copilul dumneavoastră și poate preveni răspândirea virusului. Copiii care se îmbolnăvesc cu gripă au aceleași simptome ca adulții, inclusiv febră, frisoane, dureri musculare, dureri de cap, nas înfundat, tuse uscată și durere în gât. Unii copii dezvoltă o febră foarte mare sau complicații ale gripei, cum ar fi bronșita sau pneumonia, și pot avea nevoie de tratament de urgență la spital. Sunați la NHS 111 dacă sunteți îngrijorat de simptomele copilului dumneavoastră. Vaccinarea copiilor îi poate proteja atât pe ei, cât și pe cei din jurul lor, care sunt la risc ridicat de complicații grave în cazul în care contactează virusul gripal. Unde puteți obține vaccinul antigripal? Faceți rezervare gratuită pentru spray-ul nazal pentru copilul dumneavoastră la GP, doctorul la care sunteți înregistrat. Gelatină porcină. Înțelegem că mulți părinți nu vor să folosească spray-ul nazal din motive religioase sau filozofice și suntem în curs de a lua măsuri pentru a face vaccinul antigripal injectabil disponibil pentru aceste familii. Când sunați pentru a programa vaccinul antigripal al copilului dumneavoastră, întrebați despre rezervarea unui vaccin injectabil. Noi vă dorim toate bune și aveți grijă de sănătatea dumneavoastră și a celor dragi.